Hei, salutare dragilor, bun venit la un nou episod din Battle Islands. Am găsit această roată a norocului aici, în acest colț de jos. Mi-a povestit un fan despre asta, unul dintre voi. Ideea e că dacă dai un gold, se învârte aici roata norocului și ai șanse să primești ori supply, ori gold. Și uite, acum am primit 240 de supply, de cutiuțe. Dar există mari șanse să primești și gold. Și uite, am investit acum doar 2 gold. Prima oară când nu am luat gold, dar acum am luat 4. Și am făcut asta destul de foarte des. Cu foarte, foarte, foarte mult. Mi-am crescut și gold-ul aici. Am primit și mult supply. Și am zis că... am mai mărit și baza. Am zis că hai să vedem împreună cum cheltuim toți banii ăștia, ce facem cu ei. În primul rând vreau să îmi cumpăr un aeroport. Ah, dar n-am bani de aeroport. Cât costă aeroportul? 350.000. Of. Da. Hai să mai vedem ce mai putem să cumpărăm. Pot să-mi cumpăr și eu un loc de depozitare? Unul de ăsta? Nu. Nu pot să... Pe astea nu le mai pot mări. Nu. Deci va trebui să măresc command center-ul ăsta. Să-l fac level 5. Așa. Și mă costă 160.000. Îi cheltui cu mare plăcere. Hai să vedem. 383 de gold. Acum îi dau cu foarte mare plăcere ca să pot să... Să pot să măresc aceste... Arhitect 2. Bun, așa. Să pot să măresc supply depoturile. Și pe ăsta aș putea să-l las să meargă sau aș putea să-l plătesc și pe el cu gold, nu? Că e doar 51. Bun! Și cred că dacă mai cheltui vreo 40, am ajuns cu cât am început să dau click-uri aici. Pam! Și aștept, și aștept, și aștept. Și uite, iar am făcut un câștig. Ei! După aia dai click aici și după aia iar aici. Cam așa am făcut. Am pierdut și foarte mult, m-am speriat la un dat, am crezut că nu este cea mai bună afacere, dar într-un final am... 972, bun așa. Hai să vedem ce medalii avem aici. 10 gold. Foarte, foarte bun și 10 gold. Ne bucurăm tot timpul. Uite, le culegem paste, le culegem paste. Acum le putem upgradea și paste. Cu doar 4600? De ce doar atâta? Ce înseamnă? Când dublează capacitatea... Așa, și producem... 1100. Da. Cred că va trebui să mai produc mulți, mulți bani. Haideți să vă arăt acum ce am mai făcut. Am... între timp mi-am mărit și baraca aceasta. Am făcut-o de level 4. Vedem aici că s-au deschis geamurile. Așa. Aici sunt geamurile deschise, comparativ cu asta unde sunt doar geamuri fără obloane. Și armele sunt la intrare, nu sunt pe parte. Și iar ușa este mai mică decât asta. Bun. Am făcut-o pe aia. Și am primit tănculețe. Hai să vedem tănculețele, uite-le aici așa. Tănculețele au o viață foarte mare, ceea ce e bine. Trag puțin mai departe, trag în orice, adică sunt distrași, cum sunt pușcașii mei. Nu trag neapărat în apărări. Pentru asta ar fi ăsta bun, numai că și eu ia tot timpul și nu înțeleg de ce. Dar hai să mergem puțin la atac. Dacă mergem... Da, m-a atacat unul la un moment dat. Când, acum 10 ore, sau ce înseamnă? Da, acum 10 ore și 7 minute m-a atacat. Ce vreau eu să vă arăt? Aici. Aici? Da. Uite, acum primesc 20.000 dintr-un foc pe atac. Hai să atacăm pe cineva. Enemies. Inamicii. Și uite, mi dă doar pe ăștia așa puternici, numai... Ăsta de level 10. Poate găsim pe unul de level 7... 7, 8, 7. Trebuie găsit. Așa. 8.
7, 11, 10. Acum regret că nu l-am luat pe ăla de 10. Uite, 9. Bun, hai să vedem ce are asta în bază. Poate ne folosim și tănculețele. Ideea e că tănculețele se fac foarte, foarte greu. Cred că l-atac din direcția asta. Dacă l-atac din direcția asta... Sper să n-aibă mine. Am uitat să vă arăt minele. Uite, și el are... Asta este de level 5 și asta e de level mult mai ai. Mult mai scăzut. Sper să nu aibă mine. Hai să-i atacăm de aici. Dun-dun-dun-dun-dun. Dun-dun. Așa. Și aș vrea să-mi upgradez și pușcașii mei la un dat. Hai, dați... Nu! Oh, mi-a nimicit pe toți. Nu, de ce vă duceți încolo? Of. Aha. Cred că... Cred că orice ar fi, cred că oricum câștig, fiindcă... Fiindcă i-am dărâmat clădirea asta. Nu știu exact cum funcționează, dar... Cred că după astea 55 de secunde... Și îmi distează cu curea. Hai, dărâmați-l pe ăsta, vă rog. Așa, după care vă duceți direct în ăsta, da? Hai. Bun. Așa și în ăsta, hai. Uite, mi-a omorât un tank. Tu unde duci acolo? N-aș vrea să mai investesc în... în această bătălie, că din câte am înțeles, oricum o câștig. Oricum o câștig. Hai să pun aici 5 din ăștia. Ca să-mi producă bănuții ăștia măcar. A, nu, dar n-am timp să-i producă. 5 ori 4, 200. Ia, își câștigă pâinea? Ah, nu și-au câștigat. Nu contează. Am ăștia 73 plus 20.000. Că eu, de fapt, pentru acești 20.000 am venit. Ca să producem, nu pentru cei 700 de acolo. 20.000 este o sumă foarte drăguță. Plus că primim plăcuțe din astea. Dacă mai facem încă 17, putem să trecem la următor nivel. Hai să băgăm repede în cuptor niște... un dăsta și restul dăștea. Ok. Plătim cu Goldeanu, acum că suntem pe filmare, că în rest, evident că m-aș zgârci foarte tare. Dar acum că suntem... Hai băiat. Doar n-avem toată ziua timp. Am doi vecini care nu știu cum s-au nimerit, dar s-au nimerit perfect, renovează amândoi în același timp. Și ba venea o bormașină în perete de la unul, ba de la altul. Așa că, ce-am făcut aici? Așa. Așa că mă cam grăbesc acum cu filmarea, că altfel filmam până acum... Cred că, exagerez evident dacă zic de sute de ori, dar cred că de vreo 10 ori tot am vrut să mă apuc să înregistrez. Ce promovăm noi aici? Zim tu mi... Ah, pușcașii mei! Dar sunt cam scumpi. Filmare, nefilmare, am ajuns... Nu, 470 de goldeanu, cred că am avut când m-am apucat. Ah, și se va arăta și minele, uitați minele. Acestea sunt minele, info, ele fac 500 de damage. Atacă doar ce este la sol, evident că doar nu sar în sus după avioane sau în apă după vapoare. Rază 2 iar și explodează. Și... Așa, ia ce e aici? Avionașe. Bun. Și acum că avem avionașe, astea ce sunt? De atac sau de apărare? De apărare. Astea sunt de apărare. Stai să te mut puțin. Mai. A, ca... Na. Ca să nu se lipească gardul. A, nu pot? Nu vreau să se lipească gardurile. Super, așa te las.
Nu, s-a lipit acolo. E, nu contează. Acolo... Dacă pe tine te mut aciu, aici și superb. Nu s-a unit niciun gard. Nu cred că este o strategie bună aia cu gardurile unite. Am observat eu așa. Dar dacă ne uităm, unde ești? Battle, reports, replay. M-a atacat ăsta. Ce mi-a făcut? Deci ăsta eram eu. Nu foarte avansat, dar nici foarte așa. Și-a venit cu tankuri din astea și cu vapoare din astea și cu dinamici din ăștia. Da. M-a făcut zândări cu alții cuvinte. Iată, hai că ne-am uitat destul, ne-am întristat destul. Să sperăm că ajungem și noi la un moment dat la... Uite avionul cum zboară! Ce drăguț! Să sperăm că ajungem și noi la un moment dat la nivelul lor. Dar, na. Aici mai avem ceva de cules, nu mai avem, pam. Cine mai slab? Ăsta ești, tu ești mai slab. Mai am un inginer. Vreau să-mi folosesc, acum că am... Că am bani. Ia, ce mai pot să mai fac? Fac ceva de apărare? Bun, încă o de asta. Da, că pe ăsta nu vi l-am arătat. Am încă un turnuleț din ăsta în apă. Și unul îl pun acum aici. Ok, 45 de minute. Super, cu ce bănuți mai rămân? Ce face asta? Nu vreau să te fac. Vreau să te văd ce faci. The communication center enables calling of reinforcements from overseas during battle. Deci această clădire este centru de comunicare și ne ajută dacă avem oameni la produs, la construit aici, putem să, cu acea clădire, putem în timpul bătăliei să ne mai luăm oameni. Cred că de aici, din linia de producție. Ce mai putem să facem? Putem să-l upgradăm pe nenea asta cât ar lua 4 ore. Ok. Asta facem... Facem altă dată. Tu ce tot faci aici? Bun. Deci avem un plus din ăsta așa, un X pe jos, unde din când în când vin provizii aruncate din avioane și primim 2000 pe oră și avem capacitate de 10. Am zis să o fac și pe asta că este micuță, ea ocupă puțin loc. Aș putea să o fac pe surioara lui asta încă o dată. Dar hai să vedem de apărare. Ce mai avem de apărare? Apărări. Mine! Și încă unul de aer. Bun. Dar minele acestea chiar trebuie puse. Pe una vreau să o pun... Asta e de apă. Pe una aș pun-o aici. Hai! Aici. Așa. Tânc. Și aici să-i văd informațiile. Tot doi iarzi. Să sperăm că o punem strategic. Și ținem minte că am fost atacați data trecută prin această direcție. Hai să punem una și aici. Ok, bun așa. Acestea fiind spuse, vreau să mai verific ceva. Ok, deci mai avem 105.000. Hai să vedem cum îi cheltuim. Mergem, ne căutăm un adversar pe măsura noastră. Unul care să ne primească cu brațele deschise. În niciun caz ăștia de 60, 30, 20 nu sunt buni. Nu ne plac. 11. 10. Ok. Cred că trebuia să-l fi luat pe 10-le ăla, dar poate mai găsim un nou. Ar fi super. Ați văzut pe nou, l-am făcut relativ destul de simplu. Pot să pun... cred că învăț ceva din atacul ăluia care
Ăla care m-a atacat, cred că învăț ceva din atacul lui și o să folosesc și... O să folosesc și pe aia cu bombițe, cu mortarul. Bag două tancuri în față și după aia pe aia la apărare și cred că așa o să fac. Hai să încercăm acum cu ăștia. Așa, și 20 pe aici. Hai, luați-l pe ăla, repede. Ok, ăla și-a fixat ținta pe tancurile mele. Dar nu va da soldăței. Și soldăței, de ce? De ce? Nu? Așa. A, nu dau ăia, că au și ăștia o prioritate câteodată. Ceva senzație. Ok. E bine să dea în tancuri, fiindcă nu dau un soldăței. Soldății acum îl rad pe ăsta, pe... Howitzer, cred că îl cheamă. Howitzer, Howitzer. Of, dacă răgeu sunteți. Ok. Hai să luăm și pe asta. Oricum, dacă a căzut această clădire, am primit automat 20.000. Din câte am observat eu așa din joculețul ăsta. Nu știu exact ce înseamnă unele lucruri, dar am mai învățat una alta din el. Și acum până ajung ăștia acolo. Ah, gata. L-a făcut. Ei! Încă 20.000? Ce mai e? Aoleu, mai e clădirea aia. Cum ajung eu la ea? Cu tankul ăsta? Bun, așa. Două secunde? Aoleu, ce m-am mânecat, îmi cer scuze. Îmi cer mii de scuze. Bun, și-am omorât 100% din bază. Ei, încă 20.000. Locotenent, level 2. Bun. Și în curând ar trebui să și promovăm. Ok, hai, încarcă-te. Super, s-a încărcat și asta. Mai găsim aici, uite, un level 5. Pe ăsta nu-l ratăm în niciun caz. S-ar putea să-l facem doar din sol. Sol, sol, sol. O sole mio. Asta nu pare a level 5, nu? Level 5? Uite, punem un tănculeț aici. Hai. Un tănculeț aici. Și... Hai. Hai că-i cu totuși pe toți. Bun. Aoleu, dar ce tare este. Sună foarte tare. Asta este metoda cum să nu faci. Mai întâi trebuie trimise tancurile înainte și după aia oamenii de sol. Deci i-am trimis pe ăștia prea repede. Și ca tare Howitzerul ăsta, că uite, iar nu ne-am uitat cum îl cheamă. Ăsta ne-a omorât toți soldății noștri, toți pușcașii noștri. Ok, s-a mai făcut puțină liniște, dar tot nu ne înțelegem în persoană. Hai să ne uităm la ei cum își fac treaba acolo. Între timp, ce mai vreau să... Deci ăsta se pare că nu are oameni aici, nu? Ah, nu, ăsta are și el o rază. Ok, aia a căzut, mai trebuie să cadă astea 4 clădiri. Super. 3 clădiri. Ah, și îmi pare rău că nu pot să vezi viața lor decât dacă sunt atacați. Asta ar fi fost drăguț, ar fi fost o mecanică de joc foarte interesantă. Hai, băieți, ca să putem să ne înțelegem și noi. Hai. Încă o dată și gata. Bun. Super. Ce mai? A, nu, spune că vreți să trageți în alea. Las că trece timpul ăsta de 10 secunde. Și vedem că nu se deplasează încoace, fiindcă ar fi asta prea departe. Ok. Nu-i problemă, a trecut timpul. Am câștigat 20.000, suntem bucuroși, suntem fericiți, ne-am primit... Yes! Am
am devenit locotenent level 1 și primesc acum 26.000. Ok, mai primesc, dar oricum nu mai am trupe, nu? Nu mai am niciun fel de trupă. Ok. Hai să le antrenăm pe astea. Făceam două tancuri și de restul din ăștia. Hai. Acum nu o să mai folosim gold, fiindcă episodul acesta este cam pe sfârșitele. Și las frumos să crească acolo. Ce mai vreau eu să fac? Vreau să pun ceva la construit. Pardon. Ce vreau să pun la construit? Vreau pe ăsta să-l accelerez puțin cu 11 de ăștia. Și aș vrea să-mi văd ce mai pot pentru apărare. Aha, uite, pentru aer. Dar n-am bani. N-am bani. Mai pot încă un pușcaș din ăsta micuț. Cum să nu? Ia vino tu aici. Build. În cât timp? Într-un minut. Ok. Hai să vedem cum îl cheamă pe nenea asta. Howitzer. Uite. Howitzer. Howitzer. Acum știm și cum îl cheamă pe acesta. Mai avem niște bănuți. Și aș vrea să-i cheltui pe toți. Vreau să măresc niște apărări. Uite, o să pun aici. Dar n-am ingineri. N-am ingineri. Ok, de aici luăm bănuțul ăsta. Pe tine n-are. Nu, că n-am ingineri. Și n-ar avea rost să dau pentru 20 de secunde un lingo. Chiar nu se merită. Aici s-au făcut toate trei avionașele. Ok, super. Aici nu s-au făcut. Aici îmi lipsește o bărcuță, că am folosit-o mai devreme. Un gunboat. Barcă cu pușcaș. Așa. Pe tine, hai să te fortificăm. Te mai fortificăm încă o dată. Și încă o dată. E mișto că e foarte, foarte tare, că fortificarea nu ia timp deloc. Ok. Te-am fortificat la maxim, maxim. Hai tu la maxim. 48.000? Nu, mulțumesc. Așa. Și asta se face în 15 minute. Ok. Și hai să-l accelerăm. Pentru 15 minute dăm 5 din astea. Și vreau să fac ceva ce ia foarte mult timp. Ca să pun la... ăsta se upgradează? Nu. Ăsta se upgradează. Hai să-l upgradăm pe ăsta. Fiindcă, uite, să facem 4 ore. Ok. Lasă să se facă. Ia ce se întâmplă aici. Ok, am trecut la nivelul următor. Primesc 26.000. Sunt foarte bucuros. Nu știu exact ce înseamnă asta cu... Se termină sezonul în 4 zile și 15 ore. Calendaristic nu se întâmplă nimica. Dar... vedem. Info... Aici ne informează despre medalii. Ok. Și aici am mai primit încă 10 gol pentru... că am ajuns la 1500 de insigne din alea. Super. Dar n-aș vrea să o port pe aia. Nu pe asta, tag collector. Scuze. Aș vrea să o port pe... Atac 30 de... Nu. Unde am atacat foarte mulți oameni și am câștigat consecutiv. Nu mai găsesc. E, o găsesc eu, dragilor. Vă mulțumesc mult pentru vizionare, sper că v-a plăcut. Cer scuze pentru o tuse două pe locuri, nu știu ce... M-am mânecat cu ceva mai devreme, am mâncat la micul dejun ceva și m-am mânecat și de atunci tot mai tujesc așa random. Dar, dragilor, data viitoare ne vedem cu insula și mai dezvoltată. Numai bine vă urez. Pa, pa!